Dumneata ce nu vezi treaba? Pentru că dumneata știi că noi notăm în Bălășanu? În zăpadă? În Bălășanu sunt not în zăpadă. Bună ziua! Sunt un cetățean al Comunei Mogoșești. Aș vrea să vă arăt cum știe domnul primar Maftei să dezapezească drumurile din Mogoșești. Acesta este drumul care duce din centru în Bălășanu. Până aici totul este frumos. S-a dezapezit. O să vedeți mai încolo până unde. O să vă arăt. Așa știe dumnealui să-și facă datoria față de cetățenii care l-au votat. Bun. Uitați-vă și dumneavoastră dacă ar fi nevoie, de exemplu, de o ambulanță sau o mașină de pompieri, ar putea intra pe aici. Gândiți-vă și dumneavoastră. În zona aceasta locuiesc foarte mulți copii și bătrâni. Sperăm că se va auzi și va lua cineva măsuri. Uitați-vă și dumneavoastră în ce hal trăim. Primarul nostru nu are nici măcar cea mai mică intenție să trimită un utilaj de dezăpezire în zonă. Ați văzut și dumneavoastră zona care era dezăpezită și zona care nu.